Bună dimineața! 30 de ani de la Revoluție. Da. Unde a fost Bocșa? Unde am ajuns? Ce o să le spunem nepoților că am făcut în ăștia 30 de ani ce pentru oraș? Ce să le spunem? A furat-o și a mâncat-o. Uite, uzina. Uzina ce a făcut? De nu mai poate nimeni să aibă locuri de muncă. De ne-a plecat copiii dincolo. Aveți rude în străinătate? Am un nepot, de fapt. Sunteți de acord că pleacă lumea asta? Da. Da, pleacă lumea. Să știi, pleacă lumea că nu-s locuri de muncă. Dar sunteți de acord dumneavoastră că pleacă tineri în străinătate? Nu sunt de acord. Nu sunt de acord. Rămâne țara de iubiște. Nu sunt de acord. Dacă ați fi să dați timpul înapoi în ăștia 30 de ani, ați luat aceleași decizii? Le-aș lua. A fost mai bine înainte. I-am avut pe tot. Ce le transmiteți tinerilor pentru încă 30 de ani? Eu le transmit să fie puternici. Să fie puternici și să, cum să spun, să tragă în țara lor. Să nu mai se adăugă la nimeni. Ca să poată să trăiască. Că nici acolo, numai care să duc să dea, cred că face mai mare brânză. Așa, nu? Chiria e scumpă, mâncarea și acolo e scumpă. Am înțeles noi greșit democrația asta, după Revoluție. Asta e. Că nu înțeles o lume. Și s-a furat tot. Tot. Asta e vândută. Uite, asta tot e vândută la postul primar. Așa, e vândută. Aia, uite, acolo în spate a fost o clădire de minune. E dărâmată. Uzina e la pământ. Mă duc ca întreabă. Vă mulțumesc, sărbători fericite.